Vom vorbi despre tratamentul tulburărilor de dezvoltare din spectrul autist cu ajutorul celor sisteme recoltate la naștere. Este un studiu clinic realizat în România și care poartă numele frumos, zicem noi, Cordus. Cred că de aici dăm mai departe. Ok. Aș vrea să mulțumesc celor amintiți aici, ca fiind parte a echipei care a realizat acest prim studiu cu celule sisteme hematopoietice din România, destinat tratării autismului, al cărui designer și prim investigator este domnul dr. Felician Stăncioiu și al cărui coordonator sunt eu, Bogdan Ivănescu. În puține cuvinte despre mine, sunt fondatorul companiei StemSure, care din 2009 se ocupă în România atât cu recoltarea de celule stem la naștere, cât și cu utilizarea în tratamente și în transplanturi a acestor celule, fie hematopoietice, fie progenitorii. Și în afară de aceasta, realizez două emisiuni medicale TV de știință. Una este Dr. Mit, în care au mituri medicale și le disec. Și totodată încerc să aduc pacienților noastre cât mai multe informații, astfel încât să vă pună cât mai puține întrebări. Nu știu dacă reușesc la acest capitol. Înainte de a vă arăta cifrele pe care le-am obținut în cadrul acestui studiu clinic, Cordus, aș vrea să vă arăt cine le-a comunicat. Și este vorba despre CDC, Center for Disease Control din Statele Unite. Este o agenție care are un buget de vreo 15 miliarde de dolari. Face parte dintr-un minister care are un buget pentru 2022 de 1,3 trilioane de dolari. Deci putem spune că CDC-ul are suficiente fonduri cât să poată fi credibil când spunea în primăvara acestui an că noua cifră de incidență a autismului conform analizei pe care au făcut-o este de 1 la 44. Asta înseamnă că într-o maternitate în care au loc 200 de nașteri, vor veni pe lume în fiecare lună 4 copii care cândva, mai încolo, în jurul vârstei de 3 ani de zile, vor fi diagnosticați cu o tulburare mai blândă sau mai severă din spectrul autism. Iar legat de ipoteza sau teoria cea mai nouă legată de etiologia autismului, o să vă încurajez să intrați pe site-ul drmit.ro la rubrica tratamente, unde veți găsi toate detaliile, astfel încât să nu stăm noi acum să discutăm despre ele. Focusându-ne însă pe studiul Cordus de tratare a autismului cu celule stem recoltate la naștere, acesta este în mare măsură o replicare a studiului clinic lansat în 2017 la Duke University de către Johnny Kurzberg și Geraldine Dawson, pe care le vedem în imagine. Evident, nu ar vrea să vă reamintesc ce presupune o tulburare de spectru autism, pentru că știți cu siguranță despre ce este vorba, astfel încât voi merge mai departe la caracteristicile studiului nostru. Principalele 3 criterii de includere, hai să zicem care este principalul criteriu de includere, este ca cel mic să aibă o probă de celule stem recoltată la naștere și pentru asta vă mulțumesc părinții și copiii care au fost înrolați în studiul nostru. Pe de altă parte, 95% din cei care ne-au apelat, au căutat să intre în acest studiu pentru că aveau acasă un copil diagnosticat cu autism, nu aveau celule stem recoltate la naștere. Un al doilea criteriu, parametru, este vârsta să fie între 3 și 7 ani. Transplanturile, tratamentele cu celule stem hematopoietice au fost realizate în acest interval de vârstă, pentru că are o legătură destul de mare și cu neuroplasticitatea. Iarăși veți găsi pe site-ul Dr. Mit tot substratul biologic al acestei teorii noi legate de etiologia autismului. Evident, al treilea criteriu important este ca cel mic să aibă cel puțin 20 de kilograme. Este relevant pentru că copilul cu autism nu stă relaxat la o perfuzie de oră. Se zbate, deci avem nevoie de o ușoară sedare și cu cât mai potrivită greutatea, cu atât mai sigură sedarea. Ce am reușit noi să facem a fost primul tratament, primul transplant s-a întâmplat în 2019, au fost verificați, testați, să spun așa, 37 de copii, am înrolat în studiu 20 de copii și vârsta medie de transplantare a fost de 5 ani și 8 luni. Evident, ca să putem trage o concluzie legată de studiu, am făcut niște teste înainte și după. Și au fost teste psihologice și biologice,
psihologie Q-Chat-ul, CAST-ul, ATEC-ul, M-Chat-ul, cine le cunoaște, care au fost desfășurate cu ajutorul părinților. Părinții au completat aceste teste sau le-au desfășurat, a terapeuților copiilor înrolați în studiu și pentru validare a venit cineva peste, un psihoterapeut independent care a validat ceea ce au completat sau au răspuns părinții și terapeuții copiilor. Din punct de vedere biologic, am găsit ceea ce știam, dar și noutăți în premieră pentru literatura de specialitate. Care ar fi acestea? Comparând populația generală cu cea inclusă în studiu, din punctul de vedere al grupelor sanguine, am descoperit, și asta este în premieră, de aceea și culoarea impactantă, faptul că absența grupului AB, adică prezența grupei sanguine O0, cum vrem să o numim, a fost cel mai puțin întâlnită la copiii cu TSA. Asta naște întrebarea dacă absența grupului AB este un factor de scădere a riscului de TSA, de tulburare de spectru autist, sau invers, dacă prezența grupului AB reprezintă un factor agravant. O altă analiză, și anume a factorilor inflamatori, a arătat ceea ce oarecumva știam, că gena DLB1-16 și faimosul tumor necrosis factor alfa sunt puternic exprimați la copiii cu autism, așa după cum știm din literatură, însă NSO, Neuron-Specific Enolase, este în tavan, ca să mă exprim plastic, la marea majoritate a copiilor din studiu, ceea ce însăși, asta este o premieră care va fi comunicată. Și o mențiune pe care aș vrea să o fac legat de NSO și de relevanța ei este faptul că ea se întâlnește în o groază, se găsește și în patologie tumorală, se găsește în neuroblastom, gliom, în neurofibrom și ocazional în neurinom. Deci, cea mai nouă ipoteză legată de etiologia autismului, la care tot fac referire, ziceam că o găsim pe drmit.ro, pare a fi sprijinită în premieră de acest finding, această găsire a noastră în studiul Corpus. Mergând acum către rezultatele preliminare, putem spune că transplantul merită făcut, deoarece am observat la 13 din 20 de copii îmbunătățiri similare celor obținute la studiul de la Duke University și cel puțin o îmbunătățire de un punct din 10 în cel puțin o arie din cele 15 evaluate. Iar cifrele finale, acestea sunt preliminare, vă vor fi comunicate până la finalul acestui an. Așa că faptul că recomandați recoltarea de celule stem și că efectiv o și faceți este un act util societății în condițiile în care un copil din 44, așa după cum am văzut că este cifra CDC-ului, va fi diagnosticat pe parcursul vieții sale, mă rog, mai devreme pe parcursul vieții sale, cu o tulburare mai serioasă sau mai blândă din spectrul autist. Avem aici câteva testimoniale ale părinților și ceea ce este frumos, avem în sală echipa de la Digi, care realizează un documentar legat de biotehnologie în România și care a înregistrat mărturii ale părinților copiilor care au trecut prin acest studiu, prin acest transplant și vă veți bucura de acestea în episoadele documentarului BioPod. Ideea este că știm că putem face acest transplant, întrebarea este cât de accesibil este. În Statele Unite, în Marea Britanie, merge până la vreo 30.000 de lire, la Viena îl faci cu 15.000 de euro, în România costul total însumat nu depășește 5.000 de euro, iar câteodată, totuși, întrebarea este 5.000 de euro, mult sau puțin. Pentru unii părinți poate să fie mult, deci de aceea, ca prim pas, compania de asigurări Eurolife, o companie cu background canadian, a ales să construiască o soluție financiară pentru părinți. Și alături de StemSure și doar prin utilizarea probelor de celule STEM procesate de către banca pe care o reprezentăm în România, Eurolife a lansat în România în premieră prima asigurare pentru tratarea autismului cu celule STEM. Se cheamă StemCare Autism și ea tehnic decontează toate costurile cu transplantul în valoare de până la 30.000 de euro sau tradus până la 6.000 de euro, ca să avem și o marjă de siguranță. Este accesibilă părinților care încheie această asigurare înainte de nașterea și de recoltarea de celule STEM, evident.
și care are o plată, o primă de asigurare de 110 RON pe an. Deci este, din acest punct de vedere, este foarte accesibilă. Și ca să mă încadrez în timpul alocat, doar vreau să vă mai zic un pic despre viitorul pe care îl construim. Lucrăm la două macrameuri importante, ca să zic așa. O asigurare Eurolife foarte accesibilă, dar care să deconteze în jur de 100.000 de euro. Terapii cu celule stem. Chit că sunt mezenchimale, chit că sunt hematopoetice, vom vedea ce vom alege să acoperim, cred că pe amândouă. Și în al doilea rând, de la sfârșitul lunii septembrie, StemSure aduce în România multiplicarea de celule stem mezenchimale. Așa că vă mulțumesc. Vreau să vă reamintesc că suntem aici pentru ca recomandarea și recoltarea de celule stem pe care o faceți în cazul nașterilor să aibă un background sau un suport, un context care să ducă la folosirea în practică a acestora. Vă mulțumim!